Așa, se întorc camera. Stupii care au corp din asta, corp de jumate cum e la noi, asta e corp de jumate la noi, zburați pe elicopterul. Haideți să scot și o ramă și să mai deschidem cu unul. Mai are puțin loc acolo, în mijloc. Asta este, nu știu dacă se vede de unde am scos, dar am scos din margine, ramea margine așa, așa arată. Acesta este o altă locație care se... Ar trebui să fie în el, că este grea. Da. Am lucrat-o până jos. Așa. Să nu zică careva că am scos numai o ramă. Așa sper că se focalizează. Și asta are zbor de direcție către ceilalți stup. Adică am este la fel. Ce mai are pe margine o ramă care este goală. Dar în mijloc așa arată. Am ajuns la ultima locație astăzi, care verific. Ia uitați că deja iese imediat cu fagurile din testul. Am mai filmat aici. Ia uitați acolo miere. Așa. Deci, familia asta sau, mă rog, gabinele care au făcut drifting, dedesubt deja au construit mult și bine. Haideți să vedem că am filmat. Vedeți că nici n-am pus înapoi stachinga. Nu mai știu cum am mai verificat. Știu, acolo. Cred că acolo era, am zis că 70-80% plin. Abinele zboară foarte frumos și aici în mijloc. Deci aici acum, data trecută n-am avut trifoi, acum deja este trifoiul, dar cred că în curând lasă vacile. Acolo nu știu cum se vede, undeva pe acolo este foarte alb. O să filmez imediat cât trifoi este acolo. Așa. Deci nici nu pot să mai mișc, fiindcă construit acolo între. Ia uitați,
Dacă vă uitați la filmarea din, cred că 4 sau 5 ianuarie am fost aici și am postat. Aici aproape era gol. O să da. Haideți să vedem și cadul numărul 2. Ups. A. Acum, cine vrea mere? Miere? Frumos arată, da? Așa am făcut o poză. Wow. Și căpăcit. Acum trebuie să mă uit ce are jos. Adică nu las tu pe asta că... Să nu pe paletul acesta. Da, fain arată. Mâine dimineață trebuie să vin să mai pun magazin. Mâine dimineață să desfac și o să fac filmarea ce este acolo înăuntru. O să colectez mirea și nu știu, o să dau la cineva de acolo. Probabil la copil la grădiniță. Acum dacă e plin o să mai scot. Sper că se vede că e plin. Acum mai are rost să mă uit la asta care era mai puternic. Un singur corp. Trebuie să mă uit la matca. Wow. Dacă nu cumva e blocată matca. Deci fum n-am făcut. Acum nici nu are rost. Plin. Și ultimele pot să vă arăt că sunt pline. Căpăcite până jos. Am auzit de la colegi că se face în ianuarie, februarie și peste 100 de kg de miere de trifoi. Am crezut. Am avut anul trecut familie care a făcut 100-120 de kg cu manuca și a fost la alt cules, dar pe vetre de ianuarie n-am avut niciodată cules până acum. Asta nu știu dacă am arătat, adică am verificat data trecută puietul aici, dar ia uitați și ultima ramă. Dacă... Posibil că v-am arătat și am pus rama asta pe margine, nu știu, deci puiet, prima ramă. Important că nu au băgat mere multe jos, deci au puiet, ia uitați, frumos. Asta e important, că nu au blocat o matcă afară, deci acum este fiecare celulă împlută cu nectar, au plouat mult zilele trecute. Deci o să avem cules în continuare. Deci uitați. Hop. Asta era pe partea cu trânturii. Deci cules este. Suntem în 22, cred. 22. Acum n-ar trebui să fie problema acolo la albina, că are acolo multă ceară. Bun. Deci mâine o să vin. Am mai găsit o locație, prima care am filmat, și acolo o să mă duc înapoi. Cu magazin, dar asta ce înseamnă, nu știu. Ori vin cu 3 sferturi, ori cu, cum zicem noi, full deep, corp mult etajat. 40 de bucăți, 80 în total. Atât pentru astăzi, să aveți o zi faină. A, da, și să vă arăt trifoiul. Până nu uit ce vreau să ajung. Deci așa. Nu știu dacă o să găsesc acum albină pe trifoi.
Ba. Ar trebui, da, dacă avem cules. Numai una. Care tot acolo e. Deci așa, în principiu așa trebuie imaginat că avem, am lângă gatre de iarnare numai trifoi alb.